Bun găsit la o nouă ediție Univers Psihic. Sunt Florina Vârnă, iar astăzi vă invit la o discuție un pic mai dificilă, să spun așa, dar invitatul meu ne va demonstra că nu ar trebui să vedem atât de negru, să spun, îngrijirea paliativă. Domnul conferențiar universitar dr. Vladimir Poroh este cu noi. Bine ați venit la noi! Mulțumesc pentru invitație, bine v-am găsit! Domnule doctor, acum 2 săptămâni, cam așa, a avut loc a doua ediție a conferinței Îngrijirea paliativă la interfața cu medicina curativă. Mi se pare așa, fiind și medicina curativă în acest titlu, mi se pare foarte interesantă abordarea aceasta. Cum a fost această ediție și care ar fi, să spunem, anumite concluzii pe care le-ați tras în urma ediției de anul acesta? Dacă îmi permiteți, aș vrea să încep prin a spune că o să vedeți că discuția nu va fi deloc dificilă, chiar dacă subiectul pare, nu, aparent așa se preconizează ar fi, dar nu este deloc așa, pentru că o să sper să vă relev fața cu adevărat, cum să spun, adevărată, nu frumoasă. Sigur, există și lucruri mai puțin frumoase ca în oricare altă specialitate medicală, dar în îngrijirea paliativă există foarte multe satisfacții. Nu pare... Deși nu s-ar pare crede. Greu de crezut asta, da? Da, așa este. Și o să vă detaliez puțin mai târziu. Acum revin la întrebarea legată de conferință. Da, a fost o conferință în perioada 14-16 mai 2021, iată anul acesta de puțin timp. Încă mai ne resimțim așa după conferință în sensul frumos, pentru că sunt amintirile și lucrările și a fost o, cum să spun, o perioadă trăită intens în acele 3 zile, pentru că a fost ediția a doua a acestei conferințe numită Îngrijirea paliativă la interfața cu medicina curativă și a fost, față de ediția precedentă, prima, da, a fost o conferință mult mai consistentă, ca să spun, din toate punctele de vedere, atât din sub aspectul duratei și a numărului de lucrări, cât și a profunzimii abordării anumitor teme, anumitor, eu știu, aspecte și specialități noi și așa mai departe. Nu că la edițiile anterioare n-ar fi fost lucrări foarte valoroase, nu la asta mă refer, și la prima și la a doua ediție lucrările au fost foarte valoroase, dar a fost un spectru mult mai larg, să spunem așa, în această ultimă ediție. La asta mă uitam, că programul este atât de vast, plecând de la nutriție, chiar și nutrigenetică, până la aspecte de bioetică. Da, au fost, și o să mă zic imediat de ce am avut această abordare și cum am gândit această conferință, dacă să rămân în domeniul acesta al cifrelor. Au fost, cum spuneați, multe tematici destul de diverse, au fost grupate în 11 sesiuni în acele 3 zile și chiar contabilizasem așa un număr de ore, au fost aproximativ peste, dar nu mai punem pauzele și așa mai departe, nici nu prea am mai dat pauze, fiind în variantă online. Dacă fiecare poate să bea acasă o cafea, nu mai e nevoie de această pauză, să ne întâlnim pe hol. De altfel, foarte necesară pentru socializare, dar asta este, din păcate, limitarea pe care ne-o conferă acest mod de interacțiune online și asta s-a întâmplat, după cum bine se știe, din cauza condițiilor restrictive pandemice și la anul sperăm să nu mai fie așa, decât să ne întâlnim față în față. Deci au fost aproape 26 de ore de lucrări în plen. Mulți invitați, 54 de invitați lectori din România, 5 lectori din străinătate și am avut din Statele Unite, am avut din Italia, am avut din Austria, am avut din Londra, deci din Marea Britanie, am avut și de la Chișinău, dacă putem să-i spunem așa, nu tocmai chiar așa străinătate, că sunt cumva, nu suntem apropiați din toate punctele de vedere, cu frații noștri, nu de peste și mai ales noi de aici. Mai ales noi cei din Iași, da? Conferința este cumva ieșeană, că așa ne-am propus de la început să organizăm, numai că și ediția din 2020 a fost în septembrie, cea din 2021, iată, în mai, datorită pandemiei, a fost în acest format online, dar noi sperăm din 2022 să fie în formatul
clasic, față în față, chiar dacă o să păstrăm, asta a fost o concluzie și o dorință a participanților, a celor 548, sper să nu greșesc, de participanți, iată ce mulți, 548 de participanți și cu vârfuri de audiență de înspre 300, da, la un moment dat. În fiecare din cele 3 zile, aproximativ 300 la audiența maximă, să spun așa. Asta sunt date concrete pe care platforma Zoom ți le pune automat la dispoziție, sunt acele rapoarte și practic, cum să spun, niște lucruri foarte obiective. N-asta nimeni să numere, evident. Da. Și sigur, ore multe, spuneam, începeam de dimineață în jur de 9-10, depinde de ziua, a fost vineri, sâmbătă, duminică, până seara, uneori chiar până la 21. Și aveam, chiar înspre ora 21, erau 220-230 de oameni la un moment dat. Deci iată ce interesant. Da, spuneam că unii dintre cei 548 de participanți, mulți dintre ei, de fapt, și-au manifestat, sigur, dorința de a ne vedea, că ne lipsește această interacțiune, să stăm, să vorbim, este inegalabil contactul față în față. Asta suntem, cu atât mai mult noi, cei din îngrijirea paliativă, apropo de telemedicină, că a fost și așa o lucrare despre telemedicină. În îngrijirea paliativă nu prea ai cum să faci telemedicină, decât la modul interprofesional. Tu să oferi sfaturi unor colegi, să zicem, să poate asta. Da, se pot mai multe lucruri efectua și aici, dar nu, cum să spun, nimic nu egalează. De fapt, în nicio specialitate medicală nimic nu egalează contactul cu pacientul. Pentru că în fața noastră noi nu vedem neapărat numai un corp, nu? Sau o boală. O listă de probleme, o boală, nu? Noi se spune că tratăm bolnavi. Oameni care vin cu sufletul, nu? Cu inima lor, cu gândirea, cu sentimente, cu interacțiunea socială, că ei sunt integrați, nu toți suntem ființe sociale, până la urmă suntem integrați într-un context social, avem prieteni, avem familie, eu știu, o rețea socială în care trăim și ca să termin ideea asta, nu ai cum să nu, este practic și aș putea să spun o componentă care ține de noblețea interacțiunii până la urmă și de arta de care se spune că ar trebui să existe în medicină. Da? Nu pot să, cum să spun, deși există o tehnologizare pentru unele specialități foarte dezvoltată și asta nu trebuie să ne deranjeze pentru că poate să ducă la performanță și la acuratețea efectuării unor proceduri medicale și la creșterea siguranței pacientului și a personalului medical și așa mai departe. Sunt perfect de acord. În schimb, trebuie să existe această interacțiune. Vă imaginați că nu ne poate opera pe noi, nu ne pot opera niște roboți, până la urmă. Să avem o interacțiune, imaginați-vă, nu prin absurd, să mergem la un spital și să fie niște roboți de la cap la coadă să efectueze pur și simplu o intervenție. Lipsește cel puțin cineva, nu, care să-ți dea încredere, să spună, va fi ok, uite, astea sunt riscurile, vom face așa, vom face altfel. Nu poate altcineva decât un om să spună asta, un medic. Când v-am invitat la emisiune, am convenit să discutăm și despre rolul psihoterapeutului în îngrijirea paliativă și cât de important este omul, bineînțeles și duhovnicul, dar vă voi întreba la un moment dat despre rolul duhovnicului, pentru că știu cât de important este și dumneavoastră chiar l-ați inclus în îngrijirea aceasta holistică la Iroiaș. Este absolut normal să-l includem. Da. Aproape aș putea să zic că suntem obligați. Și aici nu mă refer neapărat la prevederile legislative, pentru că există acest ordin 253 din 2018, care se referă la regulamentul de autorizare, funcționare a serviciilor de îngrijire paliativă din România, cumva legea paliației, să spunem așa, într-un mod neconvențional. Despre asta e vorba până la urmă. Unde statuiază practic echipa, componența echipei și normare și așa mai departe, și unde zice de medic, asistent medical, infirmier, până acum nimic neobișnuit, dar mai zice de psiholog, de asistent social și de cleric.
Da? Exact. Și chiar și, bun, și kinetoterapeut, alți voluntari, sigur, toată lumea e foarte importantă și toți își au locul în această echipă interdisciplinară de îngrijiri paliative și munca fiecărui membru, contribuția fiecăruia, practic asigură această abordare holistică, adică de a surprinde toate aspectele, toate fațetele, toate problemele pe care le are un om, nu neapărat un pacient, da? Un om. Pacienții sunt oameni, în primul rând, nu? Exact. Atât pe probleme sau, eu știu, situații deosebite care trebuie să-și găsească rezolvarea și care țin de aspectul sau de problema fizică, da? Simptome, nu diverse, da? Probleme, eu știu, somatice, cât și de partea psihoemoțională, de partea spirituală și de partea socială. Deci cele 4 domenii care practic alcătuiesc ființa umană. E ca în psihiatrie, dacă ne gândim așa. Sigur. Că și pacientul psihiatric la fel ar trebui privit, tot holistic. Absolut. Orice pacient ar trebui privit holistic. Da. Pentru că nu poți să tratezi pe bucățele, pe componente, că nu suntem, cum să spun, detașabili. Deși noi la facultate exact asta învățăm, în specializări și supra-specializări, că sunt acum, câte o bucățică și uităm întregul. E adevărat, nu spun neapărat că este și nu susțin absolut deloc că ar fi un lucru rău să ne supra-specializăm, că asta este tendința. Da. Și vorba, nu mai știu care profesor mare spunea asta și pe bună dreptate, da? Există medicul care se ocupă de ficat, medicul care se ocupă de stomac, medicul care se ocupă de genunchi și așa mai departe. Dar pacientul al cui este, până la urmă? Cine se ocupă de om, de pacientul pe ansamblu? Da. Nu? Deci spuneam că nu e un lucru rău, dimpotrivă, este chiar foarte bine să ne supra-specializăm. Fiecare ne-am dorit, nu, dacă am avea o problemă medicală, să mergem la doctorul cel mai bun care știe exact bucățica care știe de problema respectivă sau să o rezolve cel mai bine. Nu e și legitim lucrul ăsta, dar să nu uităm totuși că trebuie să nu lipsească această componentă de abordare holistică, pentru că orice afecțiune poate să aibă repercusiuni sau să aibă ecouri, nu, asupra celorlalte planuri, nu ne afectează un diagnostic de boală gravă, nu mai zic incurabilă, ne afectează în mod cert psihoemoțional. Clar, asta generează o mari traume psihice. Și nu ne afectează și din punct de vedere familiei, spiritual și social și așa mai departe. Deci, pe de o parte, asta, da, abordarea aceasta holistică ar putea să asigure cel mai bun, eu știu, tratament, cea mai bună îngrijire pentru pacient, pe de o parte, și pe de altă parte, sigur că trebuie tratat, repet, și o să repet asta de fiecare dată, nu, când am ocazia, fiecare pacient trebuie tratat ca pe un om, în primul rând. Exact, nu să îl privim ca pe cineva bolnav și îi vedem acolo niște organe. Ca pe un obiect. Exact, păcate, exact. Da. Îngrijirea paliativă, dacă am întreba așa oamenii, ar spune că este ultima parte a vieții. Iar acesta este un mit, de fapt. Când începe, de fapt, ar începe îngrijirea paliativă pentru un om? Când a primit un diagnostic de neoplasm sau în ce stadiu al unei boli cronice, pentru că îngrijirea paliativă nu se ocupă doar de pacienții cu cancere. Așa este și practic ați sesizat foarte corect și asta a fost, cum să spun, și raționamentul din spate sau imboldul principal pentru care am gândit în acest mod această conferință, dacă este să ne referim din nou la manifestare, îngrijirea paliativă la interfața cu medicina curativă. Vedeți? Le-am pus aparent într-o antiteză, medicină curativă și cu îngrijire paliativă, dar am folosit totuși termenul de interfață, pentru că nu, conform abordării moderne, ar trebui îngrijirea paliativă să înceapă cât mai precoce, adică odată cu aflarea acelui diagnostic de boală gravă. Și nu-i spun neapărat, sigur, de cele mai multe ori această boală gravă este incurabilă, dar nu este neapărat să fie incurabilă, da? Repet, de cele mai multe ori așa este. Om se zice că este boală cronică, progresivă, limitatoare de viață, cu prognostic limitat. Vedeți, nu se zice că e incurabilă. Sau americanii mai au
Nu, literatura zice de serious disease. Nu putem să traducem boală serioasă și neserioasă, că nu există așa, ci boală gravă, importantă. Adică nu orice boală simplă, boală care îți poate impacta viața sau prognosticul, cât mai ai de trăit. Sigur că sunt multe tipuri de afecțiuni. Lumea se gândește implicit la cancer. Ok, e perfect adevărat. Sunt pacienți eligibili care au boală oncologică, eligibili pentru îngrijirea paliativă sau pentru abordare paliativă, să spun mai generic. Dar nu numai. Există și alte tipuri de boli non-oncologice. Practic, orice insuficiență cronică de organ poate să fie boli, nu să fie în categoria asta a bolilor hepatice cronice, pulmonare cronice, BPOC, psihice, demență, neurologice, scleroza amiotrofică laterală, da? Insuficiență cardiace, da? Cronică, stadii 3-4 NIHA și așa mai departe. Pacienți cu dializă cronică, da? Boală, insuficiență cronică de rinichi și așa mai departe. Sunt foarte multe boli, să spunem, diagnostice eligibile pentru îngrijirea paliativă, dar această îngrijire paliativă sau abordarea asta trebuie văzută dintr-o altă perspectivă, mult mai amplă și mai aplecată pe nevoile pacientului, exact în sensul acesta de a veni în întâmpinarea ceea ce are nevoie pacientul. Practic, spunând asta, nu mai contează atât de mult diagnosticul, nu contează efectul pe care îl generează acea boală și diversele neajunsuri, diversele probleme, nu? Pe care le resimte pacientul pe toate cele 4 planuri. Că sunt simptome fizice, durere, greață, vărsături, constipații, diaree, tumori exulcerate, stome de toate tipurile și așa mai departe. Durerea în mod special, da, foarte important simptom. Că e distresul la nivel psihoemoțional, anxietate, poate depresie, că este vorba de izolare socială, deci probleme sociale, că este vorba de a pune la îndoială anumite lucruri esențiale, întrebări esențiale despre sensul vieții. Oare de ce s-a întâmplat boala asta? Oare cu ce am greșit? Oare ce o să fie? Cum o să fie viața mea? Oare există viață după moarte? Până aici pot merge și mai departe, evident, toate aceste întrebări. Iată lateral spirituală. Au avut loc prelegeri despre perspectiva asupra morții, sigur că sensul vieții. Da, deci sunt lucruri absolut legitime pe care orice om, în momentul în care se confruntă cu un astfel de diagnostic și le manifestă și își pun asemenea întrebări. Și ca să revin la explicație, e foarte important ca toate aceste lucruri să fie gestionate și acești pacienți să fie preluați încă de la început, încă din momentul diagnosticului. Din mai multe motive și sunt leste de înțeles. Odată că poți să asiguri un tratament simptomatic, să alini suferința, indiferent, spuneam, pe ce palier este, sigur, nu numai durerea, dar poți să beneficiezi și de consiliere psihologică, da? De discuția cu un cleric, că e preot, că e ortodox, că e catolic, că e musulman, nu contează asta. Fiecare, da, respectă absolut cultul, religia în care este, fără discuție. Dacă simte nevoia asta, sigur că da. Nimic nu este impus pacientului, da? Ci el alege și solicită. Noi, practic, suntem datori să-i oferim variante, posibilități, să explicăm care sunt avantajele, nu știu dacă există și dezavantaje pentru fiecare tip de terapie sau metodă și el va alege sfătuindu-l. O abordare, să spunem așa, deliberativă. Sigur, sunt alte abordări în cazul bolilor cronice. Vorbim de boli cronice. Deci e bine să fie cât mai repede. Pentru că și asta, spuneam că pe de o parte intervine tratamentul simptomatic, îi alinăm simptomele, suferința, pe de altă parte vine componenta aceasta suportivă. Și pe asta am mizat foarte mult și mizăm în continuare, respectiv, așa cum spuneați, că îngrijirea paliativă nu înseamnă numai îngrijirea pacienților la finalul vieții. Adică acelor pacienți care mai au un prognostic scurt, că o fi de zile, de săptămâni sau câteva luni, da? Poate să fie un prognostic de ani de zile, în special, poate și pentru boli oncologice, chiar avansate, poți să trăiești ani de zile, nu? Dar în special pentru boli non-oncologice și demența este un exemplu foarte elocvent, poți să trăiești 10, 15, 20 de ani cu demență și iată ce perioadă, dar contează calitatea.
Exact. Asta își dorește, practic, îngrijirea paliativă și această abordare, să confere calitate vieții, indiferent cât mai e de lungă viața respectivă. Deci cât e prognosticul. Nu contează cantitatea, prin urmare contează calitatea. Să trăiești și să valorizezi fiecare moment al vieții tale până la final, atâta cât mai e. Exact, și asta cred că ar trebui să învățăm și noi, cei care suntem aparent sănătoși, nu? Pentru că dacă o persoană care are un diagnostic crunt, să spunem, ar putea să se bucure până în ultima clipă, noi ce motiv am avea, nu? Să ne stresăm atât și să uităm de fapt de viața asta. O colegă de-a mea făcea o paralelă foarte interesantă și sigur, văzând oncologii zi de zi, nu vezi această patologie, pacienți cu această boală. Nu tratăm boli, da? Tratăm bolnavi, că fiecare pacient are particularitățile lui, nu numai clinico-biologice, ci și psihoemoționale, spirituale și așa mai departe. Toate contează. Deci comunicarea, interacțiunea este absolut diferită și trebuie adaptată fiecărui pacient și evident și nivelului de cultură, de educație medicală și așa mai departe. Nu intru acum prea mult, că putem vorbi ore în șir doar despre comunicare. Da. Putem să facem o emisiune și pe comunicarea medic-pacient. Cu mare drag. Sunt atâtea lucruri de discutat cu partea non-verbală, comunicarea asertivă, cu oferirea de feedback, cu cum să dai o veste proastă și așa mai departe. Cum îi spui omului. Exact. Bun. Facem altă emisiune. Mă auto-invit acum. Da. V-am invitat eu. Mulțumesc. Da. Spuneam că vorbeam de ce zicea colega mea, diferența între noi, oncologii, zicea, și oamenii ăștia pe care îi vedem noi în fiecare zi, vedeți, nu zic neapărat pacienții, oamenii ăștia cu probleme, constă în faptul că pentru noi încă nu s-a dat sentința. E bine, un pic cam dur spus. Sentința, adică ai aflat de o boală cu prognostic limitat, deci deja te gândești la finalul vieții. Noi nu ne gândim, sau cel puțin când suntem tineri, eu le mai spun studenților, v-ați gândit la moarte a voastră, a propria moarte? Știu că ne-ați întrebat asta. Noi eram, de ce ne întreabă asta? În anul 3, vă dați seama, oameni de 20-22 de ani, așa. Abia intrasem în clinică. Da, nu te gândești, da? Sigur că odată cu trecerea anilor, cu înaintarea în vârstă, îți mai pui asemenea întrebări. Când vezi, poate, pe cineva cunoscut care suferă de o boală gravă sau, din păcate, a decedat, sigur că te gândești, da? Dar, iată că în cazul acestor pacienți, cum spunea colega mea, sentința, sigur că e un pic cam dur, dar iată că vine, din păcate, această realitate pe care vrem, nu vrem, da, o acceptăm, trebuie să o luăm ca atare, nu putem să negăm că există, deși există ca stadiu de adaptare psihologică și negarea. Exact. Conform a ceea ce spune Elisabeth Kubler-Ross, trecând de la negare, prin furie, negociere, depresie și acceptare, sau în altă ordine, nu e obligatoriu și nu toți ajung la acceptare, închid paranteza asta. Spuneam că există, din păcate, ne putem confrunta cu un astfel de diagnostic și atunci întreaga viață se schimbă. Prioritățile devin altele, începi să te gândești cum să trăiești viața la maximum sau îți pare rău că n-ai trăit-o la maximum dacă timpul mai e foarte scurt până la final și atunci ne punem problema, eu vin și spun mai optimist. De ce să nu trăim? De ce n-am trăit viața la maximum acum? Cum vedem să așteptăm. Filme. Sigur, asta nu înseamnă să fii 3 luni de trăit intens și... Cum să spun, să o trăiești la maximum în sensul că să o trăiești frumos. Nu spun acum să fii un risipitor, că nu contează ce e azi, că mâine vom vedea ce va fi și înseamnă să o țin dintr-o petrecere în alta, nu sau dintr-un concediu în altul. Nu așa, nu la modul ăsta, nu extremele. Dar să te gândești că viața este una și trebuie trăită frumos și responsabil, sigur, și cum să spun, să nu-ți pară rău în momentul în care se spune că cel mai mare cum să zic, dezamăgire și cel mai cumplit, regretabil lucru nu este că la un moment dat afli că ți-ai descoperit, te-ai diagnosticat cu o boală incurabilă și ai să mori, deci nu că ai să mori, ci că
te afli în fața unui prognostic limitat și constați că n-ai trăit până atunci. Exact, se spune că oamenii cărora nu le este frică de moarte sunt acei oameni care și-au trăit viața frumos, adică în funcție de cum cred ei. Că dacă tu îți trăiești viața zi de zi, într-un fel zici că da, pot să mor oricând. de aceea... Cred că există o măsură în toate. Da. Știți cum, dacă pornim de la, ca să reformulez, de la cele 10 porunci, că e o învățătură atât de simplă și care are, ca și întreaga Biblie până la urmă, că acolo sunt aparent lucruri foarte simple, dar fiecare, vedeți ce valoroasă este această sfântă carte. Până la urmă, fiecare înțelege multe lucruri, da, și sensuri din ce în ce mai profunde pot fi revelate prin parcurgerea ei, dar cel puțin de la aceste 10 porunci, ca să revin, dar dacă le aplicăm în viața de zi cu zi, cumva ne garantează, n-avem cum să nu trăim frumos și să nu fim fericiți până la urmă. Multe lucruri, dacă e să le reducem, nu, și să vedem, să facem cumva un root case analysis, cum zic în teoria de management, analiză RCA, da, și mergem în spate până de ce, cum s-a întâmplat, ajungem la încălcare, ajungem la lăcomie, ajungem la, nu știu, tot felul de alte lucruri, da, care practic înseamnă încălcarea, n-aș vrea neapărat să le numesc acum, înseamnă încălcarea unora dintre cele 10 porunci până la urmă. Deci trebuie să existe un echilibru în toate, o măsură. Asta e foarte important. Cum vi s-a schimbat viața de când lucrați în îngrijirea paliativă? Pentru că aveți deja mulți 10 ani aproape. Da. Și mi se pare atât de greu să lucrez în acest domeniu. Țin minte că în anul 3 am făcut cu dumneavoastră acele cursuri de îngrijire paliativă, dar nu am perceput-o atât de, să spun, ceva foarte greu de făcut, adică terapia durerii, noi nici măcar nu văzusem prea mulți pacienți. Ei, în anul 4 am fost la hospice, la Brașov, și atunci am văzut exact tipul de pacient și practica. Și atunci am zis că eu nu aș putea să lucrez în acest domeniu atât de greu, emoțional vorbind. Dumneavoastră, nu știu, mergeți, faceți consiliere psihologică, cum reușiți să vă păstrați echilibru? Asta. Există mai multe modalități, da, revin. Pentru personal, da. Intenția noastră, ca să încep așa cu începutul, cu disciplina de îngrijiri paliative, care se studiază la OMF din anul 3 de facultate și toți studenții, este obligatorie, toți studenții, între timp a devenit obligatorie prin decizia ARACIS pentru toate facultățile de medicină din România. Și lucrul ăsta este evident inspirat din practica europeană. Sigur, intenția asta e nu să lucreze, absolvenții să fie toți medici de îngrijiri paliative, nici de cum, ci să se instruiască, să aibă un nivel minim, bazal de instruire în ceea ce privește abordarea paliativă, să știe că există, să știe cam cu ce se ocupă, cum să trimită pacienții și de ce ar putea să recomande acelor pacienți, nu, pentru a avea o calitate a vieții mai bună, cam despre asta e vorba, să nu le fie frică să prescrie morfină sau alte opioide și așa mai departe. Deci asta a fost intenția și spun eu, în spatele tuturor acestor lucruri, fiind anul 3, anul în care studenții intră în clinică și au contact cu pacienții, să învețe acest comportament respectuos și să valorizeze relația cu pacienții lor, să-i vadă ca pe oameni, nu ca pe simple corpuri bolnave, să spun așa. Da, atunci și abordarea asta va fi extraordinar de utilă în viitoarea lor practică. Sincer, am fost un pic la început când s-a introdus și noi suntem prima facultate de medicină din România, atenție, da, care a introdus de aproape 10 ani această disciplină de studiu. A fost, într-adevăr, Universitatea Transilvania din Brașov, dar pentru master, deci nu pentru toți, numai cei care făceau master de îngrijiri paliative, care există și actualmente. În rest, în curicula studenților am fost prima. Și ulterior, la mare distanță, ei, spre exemplu, Brașovul, care e un etalon în îngrijirea paliativă în România, au introdus-o pentru studenți acum aproximativ 2 ani de zile.
pentru studenți ca disciplină obligatorie. Și a urmat Timișoara, Târgu Mureș, Cluj, o să urmeze și altele, București. Spuneam că e obligatoriu pentru toată lumea de acum. Spuneam că la început aveam așa oarecare strângere de inimă, temere că e prea devreme, în anul 3, mă gândeam așa, cred că ar fi mai bine în anul 4, în anul 5, ca studenții să fie mai deprinși cu practica aceasta clinică și așa mai departe. Dar după aceea, sigur, am făcut și niște studii, chestionare și așa mai departe. Am întrebat studenții ce părere au, ce le-a plăcut, ce nu le-a plăcut, cum s-au simțit, experiența să o povestească și așa mai departe. Am constatat că, de fapt, este foarte util și este foarte bine așa. Pentru că el a început și cum foarte bine se spune că mai greu este dezvățul decât învățul, e bine să înveți de la început această abordare în care să conteze foarte mult respectul și modul în care vezi pacientul și deprinzi acest comportament uman. Indiferent cât de bun medic ești, ca abilități, skills, nu, ca tehnică și cunoștințe și așa mai departe, medicale, dacă în fața pacientului comportamentul tău nu este unul uman și nu vorbești frumos cu pacientul, nu-l asculți, trebuie să-l asculți. Din păcate, relația suferă foarte mult și omul respectiv nu va fi mulțumit. Nu va fi, sau poate nu va fi pe de-a întregul mulțumit. Acest lucru cu atât mai mult se aplică în bolile cronice. Spuneam că relația medic-pacient diferă în funcție de context. Într-o boală acută, sigur, ai venit, ai vindecat, ți-am cusut plaga, am suturat-o, te-am operat, ai plecat în 5 zile, în 7 zile acasă, la revedere, nu ne mai întâlnim niciodată, probabil. Și s-a terminat relația. Ei, în boala cronică, relația este evident diferită, pentru că interacțiunea este repetată, multiplă, de lungă durată, cu medicul, cu echipa de îngrijire și așa mai departe. Metodele de tratament pot fi multimodale și asta implică alegerea pacientului în acord cu convingerile, cu dorințele lui. Medicului poate oferi, poți să faci chimioterapie, poți să faci radioterapie, poți să nu faci niciuna dintre astea și prognosticul va fi ăla. Dar n-ai să ai efecte secundare, nu mai vii la spital, îți rămâne timpul liber. Ce alegi? Cum vrei să fie viața ta? Ce ai vrea în continuare? Deci, vedeți, sunt foarte multe lucruri sensibile și asta presupune un dialog și să știi să asculți pacientul. Mult timp pe care îl dăruiești pacientului și familiei implicit. Cât de greu este să comunicați cu familiile pacienților? Și apoi o să vă întreb dacă, eu n-am răspuns nici dacă se întâmplă ca în cazul psihiatriei, în care unii aparținători și-ar dori într-un fel să aducă acolo pacientul și să-l ia la final și atât. Din păcate se întâmplă. Se întâmplă și... Da, se întâmplă, da. Se întâmplă și nu, cum să spun, am învățat să nu judecăm oamenii, să nu-i criticăm, pentru că fiecare are motivele lui. Este greu să îngrijești acasă un pacient. Unii sunt depășiți ca și cunoștințe, ca și posibilități materiale, ca și limite a suportabilității, poate. Există chiar indicații de internare, chiar așa, bine, la noi în România nu poți să o scrii în acte, respite, da, pentru familie, adică să urmeze un moment de respiro, de relaxare pentru familia care îngrijește un astfel de pacient imobilizat la pat, de exemplu, care necesită atenție non-stop. E foarte greu, asta e foarte greu. Unii nu pot pentru că au serviciu, nu? Sunt implicați în tot felul de activități și presupune să renunți, ce să faci? Să pui pe cineva, acea persoană care vine nu știe ce să facă, nu are pregătire medicală, nu știe să reacționeze la anumite manifestări ale pacientului, la anumite complicații care pot să apară și așa mai departe. Deci nu judecăm pe nimeni că unii, spre exemplu, preferă ca pacientul să fie îngrijit până la finalul vieții într-un anumit loc. În schimb, ceea ce contează și ar trebui pus în acord este și ceea ce dorește pacientul, sau în primul rând, de fapt, ceea ce își dorește pacientul și după aceea ce ne-am dorit noi. Sunt pacienți care nu își doresc să rămână la pavilionul dumneavoastră, la îngrijiri paliative? Da. Noi avem o mortalitate de aproximativ 45%. Da? Dar ce înseamnă asta? Dacă privim jumătatea plină a paharului, că așa obișnuim noi în paliație, nu să vedem resursele pacientului, să vedem ce nu se poate face și în viață, de fapt. E foarte ușor să spui, nu pot să fac aia, nu o să fac niciodată nu știu ce, nu o să fac. Ok, lista poate fi
nesfârșită ce nu putem, dar hai să vedem ce putem. Cred că aici asta este diferența de viziune, de mentalitate. Hai să vedem ce putem să facem. Ok, nu putem să mai vindecăm boala, așa se întâmplă de aproape de fiecare dată, de cele mai multe ori. Da, dar asta nu înseamnă că nu putem face nimic și să asistăm pasibil. Înseamnă că putem face controlul simptomelor, tratamentul suportiv și cu cât mai repede, cu atât mai bine, din foarte multe motive, nu o să mai intru, inclusiv farmacologice. Tratamentul pentru durere, dacă nu-l faci de la început, se schimbă la nivel de receptori multe lucruri și după aia va fi mai greu. Deci asta este o idee preconcepută, un mit, că nu iau medicamente și rabd pentru durere, că dacă o să iau acum și ok, mă simt bine, mai încolo s-ar putea să nu-și facă efectul și dacă o să am dureri. Nu e adevărat. Mai încolo dăm alte medicamente sau mărim doza sau schimbăm opioidele, facem rotația opioidelor și așa mai departe. Deci asta nu trebuie să stea nimeni cu durere. Da? Că este tot așa un mit cu dependența de că dă dependență, adicție și așa mai departe. Se poate să dea, dar dacă nu sunt folosite judicios și asta e treaba noastră, a specialiștilor, să prescriem și să spunem când trebuie, cât trebuie și așa mai departe, când să schimbăm medicația. Oamenii trebuie să aibă încredere. Nimeni nu este, cum să spun, a toate știutor. Nu când mergem să ne reparăm mașina la service, la motor. Trebuie să știm noi toate mecanica, toată partea respectivă. Acolo să te uiți, să vezi. Ok, și chiar dacă stai și te uiți, știi că a făcut bine sau n-a făcut, nu știu dacă, nu cred că știi. Ai încredere, investești acel profesionist cu încredere. Când a venit și ți-a predat mașina și ți-a spus, merge, poftiți, ai încredere că merge? Da, implicit, bine, este și proba, că te urci și mergi cu mașina, așa, și pacienții experimentează. Ok, aveți încredere în ceea ce vă prescriem noi. Și sigur, omul resimte imediat efectul pozitiv, când mai are durere, care alte simptome controlate. Dar vreau să mai spun un lucru legat de partea asta de medicină de suport. Spuneam că există, și asta a fost iarăși, aici dorim să, cum să spun, nu că să insistăm, să instituim sau să determinăm o conștientizare cât mai largă și cât mai profundă a lumii medicale, asupra faptului că îngrijirea paliativă, și am putea să-i spunem mai generic medicină paliativă și de suport, da? Și de suport, pentru că nu e doar componenta aceasta de tratament simptomatic, nu? Să remitem simptomele, ci și componenta suportivă în toate sensurile posibile, începând de la nutriție, că a spus că am avut și nutriție, de asta am avut și nutriție, suport psihoemoțional, social, spiritual și așa mai departe. Asta înseamnă, da, medicină paliativă și de suport. Și practic asta va fi o interfață cu toate specialitățile medicale. Că de asta i-am invitat pe toți oamenii aceștia la aceeași masă, la figurat, bineînțeles spus. Pentru că fiecare are în cazuistica proprie, da, pacienți care la un moment dat nu au boli cronice sau situații diverse, da, care reclamă practic o pregătire a acelui pacient, ori înainte de o intervenție chirurgicală, ori după o intervenție chirurgicală. Nu se vorbește de reabilitare oncologică. Ok, te-ai dus, te-ai descoperit cu un cancer, te-ai dus, te-ai operat, ai făcut chimioterapie, toate lucrurile sunt bune sau aparent bune. Sperăm cât mai mulți ani, interval liber de boală, 5 ani și mai mult, dacă s-ar putea, da? Nu se zice, vedeți, vindecare neapărat. Da, că nu garantează nimeni că nu poate să mai apară după oarecare timp. Dar omul respectiv este poate slăbit sau nu știe ce să mănânce, nu știe ce stil de viață să aibă, ce să facă sau ce să nu facă. Nu resimțiți nevoia ca cineva să-i spună toate aceste lucruri? Și cât de importantă este nutriția și consilierea psihologică. Și vreau să vă întreb acum la dumneavoastră, pe pavilionul dumneavoastră, cum lucrează psihologii? Cer pacienții, vin și spun am nevoie să vorbesc cu cineva care este din domeniul acesta? Și în toate felurile. Da, și asta, deși se întâmplă mai rar. Deci, evident, cu un pacient orice solicită, la un moment dat încercăm. S-ar putea să nu putem toate lucrurile, că nimeni nu poate totul, orice. Dar încercăm, da, de fiecare dată să îi satisfacem solicitările. Dacă are nevoie de un alt specialist care nu este în spital, de exemplu, sigur că se poate face consult interclinic și așa mai departe. Asta e un exemplu simplu până la urmă. Legat de consilierea psihologică, cum să spun, noi medicii din îngrijirea paliativă
și m-ați întrebat dacă e greu. Pentru unii e greu, pentru alții nu e greu, dar trebuie să ai o anumită structură sufletească. O să revin, poate, dacă mai avem timp în emisiunea asta asupra acestui lucru. Noi trebuie să avem capacitatea să facem un screening, să identificăm, să detectăm, folosesc acest termen, probleme ale pacienților care nu țin doar de domeniul medical. Noi fiecare avem specialități, da, clinice în spate, da, și avem pe lângă asta atestatul de îngrijiri paliative ca formă de pregătire de aproape 2 ani de zile în această supra-specializare. În alte țări este chiar specialitate medicală. În fine, pe lângă asta trebuie să vedem dacă pacientul are un stres psihoemoțional și noi ne gândim, da, că uite, s-ar putea să aibă o problemă, s-ar putea să aibă nevoie de psiholog sau s-ar putea să aibă nevoie de preot. Da? Și atunci noi detectăm aceste lucruri. Nu înseamnă că noi suntem toate știutori și eu de acum sunt ca medic, sunt și psiholog și nu mai știu ce, asistent social și nutriționist și de toate, că nu poți să fii de toate. Da? A fost Dame Cicely Saunders, fondatoarea Hospice, da? Care a fost o doamnă multi-professional, da? Să spunem, și a avut această abordare de asistent medical și de parte socială și psihoemoțională. Dar astea sunt situații așa speciale și rare. Dar noi vedem aceste lucruri și unde considerăm că este necesar suportul de specialitate, solicităm în echipa aceasta interdisciplinară să vină psihologul, să vină preotul, să vină asistentul social, să vină kinetoterapeutul, să vină nutriționistul dietetician și așa mai departe, sau alți medici de alte specialități care să discute, să aprofundeze acea problemă cu pacientul. Da? Evident că trebuie să ai ca medic de paliație calități sau veleități, da, de comunicare bune, de apropiere, de empatie cu pacientul, să știi să asculți activ pe cineva ca să poți să identifici aceste lucruri și să le vezi la timp și să reacționezi chiar tu, poate să fie o urgență, nu poate pacientul să plângă, nu de față cu tine, să întâmple ceva în timpul unei comunicări, are o frică la un moment dat sau o durere sufletească pe care ți-o spune și simți nevoia să-l prinzi de mână, să reacționezi, atunci nu poți să-i spui, stați un pic, opriți-vă din plâns, să vină acum, chem pe psiholog, că psihologul e o problemă psihoemoțională asta, știe el. Păi nu, trebuie să faci atunci, pe loc, lucrul ăsta. Nu mai ai timp să chem pe cineva. Sigur că ai să chem după ce liniștești pacientul să vină mai târziu sau mâine sau poi mâine cineva în funcție și de disponibilitatea psihologului. Ce vi se pare cel mai greu în îngrijirea paliativă? De 10 ani de când profesați? Grea întrebare. Asta cel mai greu este să te desparți la un moment dat de anumiți pacienți de care așa mi se face acum cumva pielea găină, cum s-ar spune, să te desparți de anumiți pacienți, să pleci, n-am spus eu asta, au spus-o colegii mei, cărora le mulțumesc încă o dată, colegii de la IRO, asistenți, infirmieri, kinetoterapeut, registratori, toți suntem o echipă, da, medici, evident, nu mai are rost să spun, da, psiholog, nutriționist, datorită lor există această clinică, această echipă, există performanțe, spun eu și spun până la urmă pacienții și familiile lor care sunt foarte mulțumiți de ceea ce facem noi acolo. Cum spuneam, da, asta a spus o doamnă asistentă, cel mai greu este când pleci, ieși din serviciu, să spunem, și când vii a doua zi, da, revii la muncă și nu mai e pacientul respectiv. Asta e o problemă. Asta e. Te atașezi, uneori similitudini diverse de vârstă, de, context, situație. Am avut, spre exemplu, o doamnă asistentă care a avut-o pe sora ei internată. Da? Am avut, din păcate, și membri ai personalului care s-au diagnosticat cu cancer. Da? Și, sunt ok la momentul acesta, da? Deci sunt identificarea sub diferite aspecte, în special legată de similitudinea vârstei, vârsta apropiată. E un obstacol, e o problemă care poate fi importantă. Ce vreau să vă mai întreb este numărul de paturi. Este suficient pentru
numărul mare de cereri. Dacă cineva acum care ne privește, să spunem că are pe cineva din familie cu diagnostic și ar avea nevoie, unde ar trebui să meargă? La medicul de familie, să-i dea trimitere? Da. Și unde să vină? La Iași? Mi-ați spus înainte de emisiune că s-au deschis mai multe centre la nivel național și asta este un lucru extraordinar. E un lucru foarte bun. Acum, și aici putem discuta multe lucruri, pentru că problema nu e așa de simplă. Nu numai numărul de paturi rezolvă problema. Județul Iași este un caz fericit, ca să spun așa, o situație favorabilă, pentru că în Iași sunt cele mai multe paturi din România, 522, după un ultim studiu pe care l-am avut la un moment dat, în România fiind vreo 1800, spre 2000, numărul total de paturi. Deci stăm foarte bine. Județul cu cel mai mare număr de paturi. Acum intervin discuțiile. Odată este distanța. OMS recomandă să existe 20 de paturi la 100.000 de locuitori. Dar, sigur, aceste paturi ar trebui să respecte o oarecare omogenitate privind distribuția geografică. Tu, ca pacient sau ca familia pacientului, îți este evident incomod să ai un pacient internat la 100 de kilometri distanță de casă. Nu mai poți să interacționezi, să mergi în fiecare zi, să-l vizitezi, exact. Nu? După aceea, o parte din paturi sunt în mediul privat, vreo 200 și ceva la nivelul Iașiului. Nu toată lumea își permite, da, să plătească acolo, pentru că se și plătește. Apoi, întrebarea de fapt fundamentală este că tipul acesta de servicii efectuate în unități cu paturi, deci internarea continuă, nu e singura soluție. De multe ori pacienții au nevoie să fie acasă în mediul lor și atunci trebuie gândită, am făcut parte, că se încheie acum contribuția mea ca expert într-un proiect numit PAL-Plan al Ministerului Sănătății și, împreună și cu alte instituții importante din România, NMCS, Ministerul Muncii, Casa Națională de Asigurări de Sănătate, Hospice, Casa Speranței, aceștia au fost și sunt în continuare partenerii proiectului. Am participat la elaborarea, eu pe partea asta am răspuns, de unui ghid privind dotările minimale pe diferite tipuri de servicii, dar proiectul este mult mai mare. Își dorește să armonizeze și legislație și condiții de pregătire a personalului și condiții, cum am spus, dotări și dezvoltarea ulterioară, etapizată a îngrijirii paliative în România și mecanismele de finanțare aferente și așa mai departe. Ceea ce vreau să spun este că, de fapt, noi trebuie să ne gândim, să gândim sistemic la nivelul sistemului de sănătate, respectiv faptul că, și asta cred că e valabil pentru întreg sistemul de sănătate, nu putem să mai progresăm sau să avem rezultatele cele mai bune dacă luăm în considerare acest sistem bazat pe hospital-centered, da? Centrat pe spital. Nu spitalul trebuie să... Este într-adevăr, spitalul reprezintă locul unde se oferă cea mai complexă și cea mai înaltă formă de îngrijire a pacientului, dar nu trebuie să fie bazat sistemul de sănătate numai pe spitale. Există medicina primară. Ar trebui să existe îngrijire paliativă la domiciliu, exact. Iată, ca să spun. Există, dar foarte puțin dezvoltată componenta asta. Sunt 8 sau 9 furnizori în România de îngrijiri paliative la domiciliu și ar trebui să fie minim 1, 2, 3 în fiecare județ. Da? Partea de ambulatoriu, da? Există ambulatorii de paliație, tot așa, foarte slab dezvoltată în România. Acum mă refer doar la paliație. Dar asta spuneam că poate fi transpus și poate fi valabil, aplicabil întregului sistem de sănătate. Noi trebuie să avem componenta aceasta. Vedeți, când s-au tăiat paturi, că au fost perioadele când se tăiau paturi, așa spunea normativul UE. Da, în UE se permitea lucrul ăsta, nu se resimțea tăierea paturilor în scăderea accesului sau accesibilității populației la îngrijire medicală, la servicii medicale, pentru că ei aveau toate componentele astea de medicină primară, de ambulatorii, de urmărirea pacientului acasă. Da? Asistența socială care și componenta socială, sigur că da, partea de reabilitare. Absolut toate aceste lucruri erau bine puse la punct, bine ordonate. La noi, din păcate, nu. Uitați-vă ce se întâmplă cu un pacient după ce se externează. Mai știe cineva de el? Ce s-a întâmplat? Ce se întâmplă cu el dacă pleacă acasă? Își mai ia tratamentul corect? Mai urmărește cineva? Cine se asigură că îl ia? Că are ce-i trebuie? Că vine la control? Că are cu ce veni? Nu prea mai există lucrul ăsta. Da. Din păcate.
Am ajuns la final, domnule doctor, dar înainte de asta, un minut. V-am spus că am o rubrică care se numește 10 întrebări despre viață și ne dorim să cunoaștem omul din spatele specialistului. Să vadă oamenii așa un pic, câteva idei despre Avem 10 întrebări într-un minut? Nu, că este întrebare simplu. Da. Așa. Curajul de a fi bărbat înseamnă pentru mine să-ți asumi responsabilități și să fii onest. admir cel mai mult la un om Să fie sincer și să fie uman. femeia care m-a inspirat este Are calități intelectuale și psihoemoționale deosebite. succesul pentru mine Înseamnă să construiești echipe de care să fii mândru. dacă aș scrie o carte despre mine, ar avea titlul Sincer, nu știu asta. Titlul cred că ar fi despre mine, pur și simplu. cartea care m-a marcat este Multe cărți. N-aș putea să spun una acum. ultima pe care ați citit-o. Au fost, din păcate, nu pentru cei care ne urmăresc de specialitate. Am mai citit chestiuni de psihologie. Cred că Irvin Yalom. Cu și chiar în față. da, Da, pentru că este perspectiva morții și ultima carte a apărut acum, după ce a decedat soția lui, este la fel tot atât foarte interesantă din perspectiva morții. Dacă v-ați întâlnit cu dumneavoastră băiețel fiind, ce v-ați spune? Să continui pe același drum și să urmez drumul pe care l-am avut. N-aș schimba nimic. Dacă nu m-aș fi născut în România, mi-aș plăcut să trăiesc? Cred că oriunde, dar să fie cald. Sunt de acord cu dumneavoastră și eu la fel. Și ultima întrebare, pentru mine, iubirea Înseamnă să fii tu însuți și să ceea ce îți place ție să faci și altora. Mulțumesc foarte, foarte mult, v-am spus că vă provoc la final. Vă mulțumesc pentru prezență. Mulțumesc și vă mai aștept la emisiune, pentru că avem foarte multe de discutat și despre comunicare, exact, comunicare, durere, pentru că sunt acele mituri care circulă și nu sunt tocmai corecte. Vă mulțumesc și vă felicit pentru ceea ce ați reușit să faceți la IRO Iași și bineînțeles la UMF, pentru că acolo ne formați pe noi. Și asta vreau să vă spun, că este foarte important că ați introdus în anul 3, pentru că atunci am văzut pentru prima dată cum să vedem un pacient. Deci să vedem e bine ca om. Că e în anul 3. Exact, da. Asta e confirmarea. Da, asta am vorbit și cu colegii ai mei și într-adevăr este important, deci, că este cât mai precoce. Atunci. Da. Vă mulțumesc încă o dată. Ne revedem săptămâna viitoare. Aveți grijă de voi. La revedere!